Bună ziua! Mă numesc Teodora Nichita și sunt membru a redacției Sintopic, o platformă culturală românească organizată în totalitate de studenți. Astăzi am plăcerea de a discuta cu domnul Marius Razurca în cadrul Festivalului Internațional de Carte despre ultima carte publicată de dumnealui la editura Litera, Incorpore, de la corpul păgân la trupul creștin. Autorul nostru a studiat literele și istoria în România și în Franța, unde a obținut și un doctorat la Sorbona în anul 2003, iar începând cu anul 2006 a ales să urmeze o carieră diplomatică, lucru care ne face și mai curioși cu privire la motivul pentru care a continuat totuși să lucreze la cartea aceasta, care este de fapt o dezvoltare a tezei de doctorat. Așa cum o spune și titlul, într-o mare măsură, ea se concentrează pe o perioadă extraordinar de interesantă din civilizația occidentală, și anume Antichitatea Târzie și primele secole creștine, când are de fapt loc întâlnirea între elenism, iudaism și creștinism, iar autorul nostru ne propune patru sau cinci secvențe interesante din această perioadă pe care să le analizăm, și anume stoicismul imperial, practicile medicale din perioada respectivă, o sectă din interiorul iudaismului, esenismul, teologia lui Pavel, Sfântului Apostol Pavel, și gândirea lui Tertulian. Înainte de a afla de la dumneavoastră care este legătura dintre toate aceste secvențe și problema corporalității, mă gândeam să vă întreb dacă ați putea să ne spuneți de ce ați ales tema aceasta și ce v-a motivat să continuați să lucrați la acest studiu, având în vedere mai ales angajamentele dumneavoastră în interiorul cetății, ca să spun așa. Da, bună ziua, Teodora, mulțumesc pentru bunăvoința de a face această discuție despre, într-adevăr, acest volum apărut recent la editura Litera. Întâi de toate, aș vrea să mulțumesc domnului Anatol Vidrașcu, echipei dumnealui de la Litera, pentru grija extraordinar de răbdătoare și de competentă deopotrivă cu care s-a ocupat de acest volum, care a avut o naștere dificilă, și poate că în felul ăsta aș putea răspunde la întrebarea pe care tocmai mi-ai pus-o. Tema mă interesează de multă vreme și aș spune că interesul pentru ea nu s-a epuizat după publicarea acestei cărți. Aș spune că la misterul corporalității, care e în fond tema antropologică prin excelență și felul de a intra în taina umanului cea mai potrivită. E bine, toate astea mă interesau încă din vremea studenției și am încercat să înțeleg acest subiect cu instrumentele, sigur, destul de precare pe care un student ca mine, nu neapărat foarte vrednic, le avea la dispoziție în urmă cu destul de mulți ani. După care, sigur că tema s-a transformat într-un subiect de redactare academică, să-i spunem, printr-o teză de master, urmată după aceea de redactarea dificilă, îndelungă, cu multe, multe sincope, unele datorate unor meandre biografice, să le spunem așa, ale acestei teze de doctorat, transformate iarăși cu eforturi nu mici în acest volum. Așadar, o temă la care m-am gândit multă vreme și care s-a vărsat, ca să spun așa, într-un prim volum pe care l-am publicat în 1996, la editura, între timp, dispărută, mi-e teamă, deși o editură vrednică, Anastasia, după care, sigur că am continuat să reflectez la această temă și să o abordez, poate cu instrumente ceva mai sofisticate decât eram capabil să mobilizez în 1996 și cu atât mai mult înainte de acest reper, să zicem, cronologic, în reflecția mea asupra acestei teme.
O gestație dificilă, care dacă ar fi întâlnit o altă editură, nu s-ar fi concretizat cu acest volum, însă trebuie să laud din nou extraordinara bunăvoință a lui Anatol Vidrașcu, care mi-a răbdat toate toanele, toate sincopele, toate abandonurile. Această carte reușind să ajungă la forma care, în fine, m-a mulțumit cât de cât și grație COVID-ului, fiindcă am avut în această perioadă de claustrare mai mult sau mai puțin forțată, mai multă vreme decât are în general un diplomat de carieră pentru a mă ocupa de această temă. Sunt multe de spus, dar poate revenim în cursul conversației noastre asupra felului în care, de pildă, munca academică sau scrisul se împacă cu munca diplomatică, care e o muncă intelectuală, oricât de straniu ar părea din afară sau oricare ar fi așteptările, să zicem, formate de prejudecăți mai curând cu privire la felul în care se configurează această meserie. Dar deocamdată să ne oprim aici și să vedem cum evoluează conversația noastră mai departe. Dar încât îmi spuneți, cartea aceasta a trecut printr-un adevărat travaliu, ca să spun așa, și voiam să vă întreb dacă ați putea să ne spuneți care e miza ei, cum ați rezuma relevanța ei, aspectele ei cele mai importante pentru, să spunem, un cititor care ar dori să se apropie de această carte. Da, e o întrebare foarte bună și foarte dificilă în același timp și e în fond o întrebare de care nu poate scăpa niciun autor. În fond, ce te îndeamnă să scrii încă o carte în torentul imens de cărți care se scriu și în torentul încă mai mare de cărți care se publică? Așadar, fiecare autor sau fiecare persoană care aspiră să devină un autor trebuie să-și răspundă la această întrebare. De ce ar mai contribui la imensa producție publicistică care nu își găsește în totdeauna cititorii pe care îi speră sau pe care adesea îi merită. În ceea ce mă privește, această întrebare este cu atât mai dificilă cu cât ea nu apare în contextul, această carte nu apare în contextul cel mai potrivit. E o carte, să spunem, de ambiție, poate și de reușită academică, o carte așadar care se construiește cu niște instrumente specifice științelor umane și care abordează cu această stilistică, în această retorică a științelor umane contemporane, o temă specifică științelor istorice și antropologice. Însă e scrisă de un diplomat de carieră, de cineva care de 16 ani, începând cu 2006, face altceva decât să se exercite ca universitar, ca cercetător în domeniul științelor umane. Așadar, ce l-ar putea îndemna pe un diplomat de carieră să se întoarcă, dacă dorești, la o viață anterioară și să publice această carte. Acum, motivele sunt mai multe. Aș începe cu cel mai indiscret, să zicem, de natură biografică. Am decis să închei acest dosar, să zicem, al parcursului meu intelectual, al vieții mele de cercetător, terminând acest volum, fiindcă el zăcea într-un soi de purgatoriu, să-i spunem, într-un soi de indecizie de multă vreme, o anumită formă a manuscrisului românesc există, cred că din 2007 sau 2008, și periodic reluam acest proiect, întrebându-mă mereu dacă există cineva undeva, un cineva suficient de numeros care ar putea beneficia de pe urma publicării acestui volum sau dacă el ar putea modifica peisajul românesc
al științelor umane. Ei, și-a venit COVID-ul și aveam mai mult timp la dispoziție, lucram de acasă și mi-am spus, e momentul cel mai bun să închei acest manuscris și să dau o formă tolerabilă, să spunem, pentru publicul românesc acestei cărți. Miza acestei cărți e multiplă. Întâi de toate, ea se dorește o contribuție la felul în care e configurată sau e configurat în momentul de față în domeniul științelor umane din România. Eu sper că alături de colegii mei, desigur mai competenți și mai vrednici decât mine, sociologi, antropologi, etnografi, istorici, filozofi poate, de colegii mei umaniști, ca să utilizăm un termen generic, alături de ei așadar, să pot contribui și eu la un aggiornamento, fie și tematic, poate și metodologic, al acestui domeniu în România. Mi-aș dori să cred că această carte reprezintă o noutate în peisajul umanioarelor românești, deși ea nu este, desigur, o noutate absolută. Mai cu seamă, etnografi, antropologi, sociologi au abordat tema corporalității. Sigur, în contexte mai curând contemporane, nu în contexte istorice. Și asta reprezintă o altă miză a acestei cărți. Cum putem construi un aparat metodologic care să fie în egală măsură antropologic și istoriografic, adică la egală măsură între aceste două importante științe umane, antropologia socială, pe de-o parte, și scrisul istoric, cealaltă parte. Există o parte a cărții care încearcă să elucideze această dimensiune metodologică a acestei cărți. În fine, aș spune că, deși o carte academică evoluează într-un context academic și se adresează unui public filtrat de aceste condiții metodologice și retorice, nu m-am putut mulțumi să mă adresez doar co-specialiștilor sau universitarilor sau cercetătorilor. Mi-am dorit, scriind această carte, și îmi doresc și acum, după ce ea începe să-și configureze propriul destin, ca ea să ajungă și la oameni care, pe temeiul unei educații serioase, universitare, însă nu neapărat din domeniul științelor umane, pe temeiul unei culturi generale relevante și pe baza unei curiozități intelectuale, din nou semnificative, își doresc să afle de ce suntem noi astăzi ceea ce suntem, de ce gândim despre tema corporalității în termenii și cu instrumentele pe care le utilizăm astăzi, plonjând împreună cu mine în această etapă inaugurală, dacă dorești, a culturii europene și parcurgând împreună cu mine labirintul tematic al acestei perioade. Trei mize așadar, ca să sintetizez răspunsul meu ușor prea lung, mi-am dorit să închei o etapă care rămăsese ușor suspendată din parcursul meu intelectual și profesional. În al doilea rând, mi-am dorit să reintru în dialog cu comunitatea profesională căreia am aparținut cândva și la care probabil nu mă voi întoarce niciodată, fiindcă sunt foarte mulțumit să fiu diplomat. În fine, în al treilea rând, mi-am dorit să ofer cititorilor nespecialiști posibilitatea de a vedea cum s-a născut cultura europeană și de ce suntem astăzi ceea ce suntem
în această privință foarte specifică a viziunii cu privire la corpul uman. Am aflat câte ceva despre intențiile dumneavoastră, despre contextul în care a apărut cartea și despre mizele ei și mă gândeam să discutăm un pic și despre conținutul propriu-zis al cărții și despre temele mai specifice pe care le abordați. Și mă gândeam să începem chiar cu titlul, pentru că, de fapt, chiar și în primul capitol menționați că este vorba despre o trecere, practic, de la o perioadă la alta și că există, în general, două perspective cu privire la această trecere de la perioada, să zicem, păgână la perioada creștină. Și anume este una care pune accent pe continuitatea dintre cele două perioade și una care pune accentul pe discontinuitatea sau diferențele dintre cele două perspective asupra lumii. Și vreau să vă întreb unde vă situați dumneavoastră și cum concepeți dumneavoastră acest continuum între cele două perioade, evident, în interiorul cărții și dincolo de ea. Da, într-adevăr, nașterea și succesul și perpetuarea istorică a creștinismului e analizată în aceste tradițional, e analizată în aceste două modalități. Unii autori pun accentul asupra faptului că creștinismul reprezintă un moment de ruptură în raport cu universul lumii vechi, cu lumea greco-latină a antichității târzii. Unii merg chiar mai departe și văd în această ruptură o catastrofă civilizațională și deplâng succesul, generalizarea creștinismului în detrimentul valorilor și reperelor lumii antice. Alți autori semnalează continuitățile, punctele de contact între cultura antichității sau lumii tardo-antice și creștinismul care se naște. În ceea ce mă privește, sunt mai curând interesat de continuități, sunt mai curând interesat de fenomenul tranziției decât de cel al rupturii. Tranziția, cred că chiar semantic, semnalează mai curând continuitatea decât sincopa. Și această carte este, de fapt, construită pentru a ilustra logica tranziției, logica trecerii, sigur, nu întotdeauna lente, nu întotdeauna ușoare, de la cultura păgână, politeistă, tardo-antică, care domina, să zicem, lumea Mediteranei, până spre secolele 3-4 după Hristos, pe de o parte, și de cealaltă parte universul creștin, care se naște ca fenomen istoric marginal, dar care, tocmai fiindcă găsește punți de dialog, puncte de contact, soluții de continuitate în lumea păgână, reușește să convingă și să devină un fenomen cultural, politic și social relevant foarte rapid în universul latin de care m-am ocupat eu în primele secole după Hristos. Așadar, am privilegiat viziunea continuității, deși admit că viziunea rupturii, a sincopei, prăbușirii lumii romane și a nașterii pe ruinele acestei lumi a creștinismului, poate invoca argumente foarte serioase, doar că sincopa nu slujea argumentelor mele și de aceea am preferat, să zicem, viziunea continuității. De altfel, experiența vieților noastre dovedește că până și când ele sunt marcate de o catastrofă, avem nevoie să traversăm această catastrofă
înnodând punctele cu ceea ce a precedat această catastrofă. Așadar, nu putem să ne reinventăm pur și simplu în spațiul propriilor biografii, făcând tabula rasa după un moment crucial, ci avem nevoie, să spunem, de o viziune de continuitate cu privire asupra noastră înșine. Și cred că această logică care funcționează, dacă suntem stabili din punct de vedere psihologic sau normal la cap, care funcționează în teritoriul propriilor biografii, se poate regăsi și la scara istoriei. Da, așa mi se pare și mie din carte, că puneți accent mai degrabă pe această continuitate, dar în același timp mi se pare că menționați de mai multe ori, chiar spre finalul cărții, că există totuși niște diferențe sau o diferență fundamentală între, să spunem, societățile păgâne și cele iudeo-creștine, și anume acest accent pe o formă de puritate trupească și o formă de moralitate sexuală. Și mi se pare că o întrebare care cumva plutește în aer, ca să spun așa, pe parcursul cărții e: de ce totuși în societățile păgâne nu exista acest interes pentru, mă rog, moralitatea sexuală sau pentru o anumită formă de puritate, deși exista o anumită formă de asceză intelectuală, evident, despre care stoicii pe care menționați vorbesc? Adică cum de creștinismul a adus asta și înainte de creștinism nu exista acest accent? Sau da. Acest interes. Da, e o întrebare din nou foarte importantă și care indică una dintre mizele de interpretare ale acestei cărți. Răspunsurile sunt multiple. Sigur că nu exista în religia romană o valorizare deplină, generalizată, complet acceptată a fecioriei religioase, adică a castității consacrate, adică a îmbrățișării unui mod de viață care să facă din celibat, din abstinență, din asceză, un ideal al vieții. Existau figuri care întruchipau, să zicem, imperfect judecat din perspectivă creștină, acest model, și mă refer la figura vestalelor, dar fecioria vestalelor era temporară. Rolul pe care și-l asumau vestalele nu era fără ieșire, nu era viager, dacă dorești, nu era o vocație îmbrățișată până la moarte, ci era o funcție, să zicem, temporară, pe care fecioare de bună familie din cetate, rol pe care și-l asumau. Și există, cum încerc să demonstrez în această carte, o anumită dimensiune politică între puritatea rituală, între castitatea consacrată a vestalelor și destinul cetății eterne, destinul Romei. De altfel, dimensiunea politică a religiei tardo-romane se întâlnește la tot pasul. Angajamentul religios al cetățeanului roman era un angajament cetățenesc, era un angajament în succesul destinului istoric al cetății eterne. De asta și practica importului de culte religioase pe care Imperiul Roman a practicat-o. Romanii aduceau în cetate culte ale popoarelor, ale statelor cucerite, tocmai pentru a asigura, prin această formă religioasă, continuitatea succesului istoric al cetății. Acum, creștinismul introduce, într-adevăr, nu imediat după moartea Mântuitorului, dar suficient de repede, această formă de devoțiune
Și anume prin îmbrățișarea unei vieți ascetice și de castitate până la sfârșitul vieții. Modelul este Mântuitorul însuși, despre care scripturile mărturisesc că era celibatar, că trăia așadar o viață de plin consacrată lui Dumnezeu. Aceeași imagine o avem desprinsă tot din Evanghelie și cu privire la Maica Domnului. Așadar, cele două mari figuri religioase care au structurat, dacă dorești, imaginarul teologic și practicile sacramentale și ascetice ale primilor creștini. Acum, în carte vorbesc și despre faptul că în lumea iudeo-creștină, ascetismul nu era neapărat necunoscut. Și încerc să stabilesc niște linii de continuitate între secta esenienilor și practicile ascetice și de castitate consacrată pe care le întâlnim cu mare probabilitate în cadrul acestei comunități religioase, pe de o parte, și practicile din primele comunități creștine sau iudeo-creștine, cum se mai cheamă ele în literatura de specialitate. Foarte pe scurt, cam despre asta ar fi vorba. Din acest punct de vedere, într-adevăr, creștinismul reprezintă mai curând un punct de ruptură în legătură, în raport cu lumea antică și chiar cu iudaismul din care s-a născut, fiindcă până astăzi nu există monahism în iudaism, nu există castitate consacrată în iudaism, fiindcă nu există un temei teologic, să-i spunem, pentru această practică extrem de importantă în creștinism. Adică nu-mi pot imagina creștinismul, cel puțin creștinismul căruia eu îi aparțin, cel răsăritean de tradiție bizantină, în absența comunităților monastice, care reprezintă, de fapt, cele mai importante laboratoare ale continuității și ale tradiției care ne asociază cu creștinismul apostolic. Da, și aici mi se pare că mai găsiți o continuitate foarte interesantă între, mă rog, perioada antică târzie și creștinism, și anume faptul că, deși în moduri diferite, exista o legătură foarte puternică între corpul individual și felul în care era perceput el, și corpul politic și felul în care era organizată societatea, pe de o parte, și pe de altă parte, felul în care era conceput corpul sau trupul, de fapt, creștin, și biserică sau comunitatea religioasă. Doar că mă gândeam să aduc puțin în actualitate problema și să vă întreb cum credeți că mai poate fi concepută acum problema corporalității în contextul în care în societatea modernă vorbim tocmai de o separație între aceste două sfere, între, să zicem, sfera privată și sfera publică, spre deosebire de lumea premodernă, ca să spun așa. Cum ați aborda problema corporalității astăzi? Da. De ce spun de vedere? Da, e o întrebare importantă și sper să găsesc cel mai potrivit răspuns la o temă de mare sensibilitate și la o temă care poate alerta multe conștiințe morale sau politice. Și ultimul lucru pe care mi-aș dori să-l fac este să irit sau să ofensez pe cineva cu răspunsul pe care l-aș da la această întrebare. Acum aș reveni puțin la titlul cărții mele pe care l-a evocat și care are o noimă. În mod ideal, o carte e sintetizată de titlul pe care îl poartă. O carte se desfășoară, să zicem, din sensurile condensate în titlul pe care îl poartă. Incorpore e o expresie latină care a ajuns până în zilele noastre și care poartă, să zicem, în semantismul ei, doar o jumătate din sensul adânc pe care eu îl atribui corporalității. Corpul este în egală măsură expresia
sferei private, expresia identității, expresia raportului indisolubil pe care oricine îl are cu sine, fiindcă trecem prin lume ca suflete sau conștiințe încorporate, întrupate, nu ne imaginăm ca entități virtuale, așa cum și-ar dori Mark Zuckerberg, de exemplu, sau cum își imaginează că e posibil cei care ne văd doar sub specia unor realități virtuale. Așadar, e foarte important pentru propriul echilibru psihologic, moral, pentru buna noastră orientare în lume, să avem un raport echilibrat, senin, rațional, cu dimensiunea corporală proprie. Din acest raport, cred că face parte și acest sentiment adânc al intimității, adică al faptului că demnitatea noastră de ființe umane presupune ca nimic din ceea ce ne este propriu, trup, conștiință, suflet, să nu fie agresat din afară. Ne imaginăm trupește și sub imaginea, dacă dorește, a unei cetăți inexpugnabile sau al unui spațiu în care asupra căruia suveranitatea noastră sau autoritatea noastră este absolută. Dar asta este doar una dintre dimensiunile sau unul dintre sensurile care apar desfășurate îndelung și cu multe exemple în această carte. Celălalt sens este dat de dimensiunea comunitară a corpului. Noi participăm la viața în comun ca trupuri. Societatea se configurează din conștiințe întrupate, din aglutinarea prezenței noastre trupești în grupuri, familii, comunități elective sau doar efective, în spații politice, legale și așa mai departe. Așadar, trupul este, sau corpul, stă într-un echilibru niciodată de plin pe această frontieră între intimitate și comunitate, între spațiul privat și spațiul public. Și de îndată ce acest echilibru se strică, când prea multă intimitate, dacă dorești, afectează spațiul public sau când prea mult spațiu public distruge sfera intimă, lucrurile o iau razna și totul este afectat. Și viața personală e afectată și viața comunitară sau politică este afectată. Și în termenii ăștia aș încerca să analizez temele din totdeauna care au fost asociate corporalității. Tema conjugalității, tema căsătoriei pe care o analizez în termenii evoluției sale istorice în această carte. Cum definim căsătoria? Ce este ea? E o poveste a două afecte care se unesc până când afecțiunea dintre ei se stinge. E un contract între două familii, contract care se exprimă prin acordul dintre o ea și un el. E un proiect politic, e un proiect religios, care ar trebui să fie rolul sferei private în definirea conjugalității, care ar trebui să fie rolul statului. Cum definim moralitatea în căsătorie și așa mai departe. Care sunt rolurile respective pe care personajele cuplului
lui și le asumă și în funcție de ce repere politice, sociale, morale, religioase, poate se definesc aceste roluri. Chestiunea avortului, de asemenea, care nu e o temă nouă și care a însoțit și va însoți până la sfârșitul istoriei, dilemele, frământările morale ale femeilor, în primul rând, dar mi s-ar părea abuziv să-i excludem pe bărbați din această frământare sau din această ecuație complicată. Așadar, teme fundamentale ale umanului au nevoie de o anumită viziune cu privire la corporalitate pentru a fi înțelese, pentru a fi formulate. Acum, una dintre mizele acestei cărți și una dintre afirmațiile importante pe care eu încerc să le fac este că până și dezbaterile de astăzi cu privire la aceste teme, ca avortul, adulterul, divorțul și așa mai departe, teme care ni se par invenții prin excelență ale modernității, nu sunt noi. Mai mult decât atât, avem nevoie de instrumentarul conceptual, cultural, politic, religios, inventat în această perioadă pentru a putea defini cum se cade aceste teme și pentru a avansa o soluție socialmente tolerabilă sau acceptabilă cu privire la aceste teme. Încă o dată, teme nu doar grave, nu doar serioase, teme cu adevărat dramatice, fiindcă ele pun în cauză destine reale, ca în cazul căsătoriei, sau destine potențiale, ca în cazul întreruperilor de sarcină. Mi se pare că am intrat într-o zonă foarte interesantă și, mă rog, controversată și mă gândeam să nu ne retragem atât de repede de aici și să vă mai întreb cu privire la o temă care mi s-a părut că se leagă de ce spuneți și a fost prezentă în carte, și anume despre, să zicem, statutul și rolul femeii, pentru că, din nou, e o temă foarte dezbătută astăzi, pentru că există cumva o abordare destul de simplistă, aș spune, cum că în perioada premodernă există o singură viziune asupra rolului femeii în societate, care este, într-o anumită măsură, un rol inferior, neimplicare, etc. Dar mi se pare că ceea ce arătați într-o anumită măsură în cartea dumneavoastră e că și aici e vorba totuși de o tranziție sau de o gradație și că nu e pur și simplu totul, întreaga problemă nu e împărțită între premodern și modern. Și mă gândeam dacă ați putea să ne, nu știu, vorbiți puțin despre tema aceasta, evident, în lumina ceea ce ați studiat cu privire la dreptul conjugal și perioada Antichității târzii. Da. Mulțumesc pentru această întrebare, fiindcă prin intermediul ei îmi creez posibilitatea de a demonstra, fie și parțial, că această carte tratează multe teme și o face, cel puțin la nivelul intenției, cu multă precauție și cu destul de multe nuanțe. Nu e o carte apodictică, nu este o carte care să dicteze soluții, ci care încearcă să investigheze cu onestitate felul în care au stat lucrurile într-un anumit moment important pentru noi astăzi al devenirii culturale a spațiului european. Aș începe prin a spune că feminismul este îndreptățit și că există multe domenii ale vieții publice, dar mi-e teamă și ale vieții private, în care demnitatea femeii, egalitatea ei fundamentală cu bărbații, trebuie
găsită, afirmată sau restaurată. Exemplul pe care l-aș da și care îmi stăruie mereu în minte este că niciun stat modern, configurat așadar așa cum națiunile occidentale moderne sunt structurate, nu se poate priva de resursele a mai mult de jumătate din populația lor. Mai cu seamă când valorificarea acestor resurse, și îmi cer scuze că vorbesc despre camaradele noastre, despre soțiile, iubitele, colegele noastre în termeni de resurse, e probabil o dovadă că feminismul are încă un rol important. Nu putem să neglijăm potențialul de bine public pe care, încă o dată, surorile, mamele, iubitele, colegele noastre îl reprezintă într-un stat modern sau într-un stat configurat așa cum statele occidentale sunt configurate. Și aici eu aș pleda pentru susținerea poate filtrată, poate pragmatică, adică nu non-ideologică, a promovării acestei egalități de oportunități, aceste egalități de acces, aceste egalități de șanse, cât se poate de depline între bărbați și femei. Sigur că a măsura această egalitate e foarte dificil și aici sunt de acord că nu toate măsurătorile sunt cele mai adecvate, nu toate sunt făcute cu bună credință. Însă am sentimentul că avansăm în această direcție și că lumea de astăzi, în România de pildă, este una în care vocea femeilor e relevantă și contribuția lor la binele public nu este în niciun fel neglijabilă. Acum, lucrurile n-au stat mereu așa și am început prin a spune că feminismul este relevant pentru a mă întoarce la această perioadă de care m-am ocupat și în care sigur că există exemple de punere în relief a demnității femeilor, doar că ele sunt mai curând excepții decât norma generală. De pildă, în ceea ce privește cultura tardo-antică, avem figura matroanei, adică figura soției respectabile dintr-o familie respectabilă, care se bucura inclusiv de un statut juridic specific. Doar că, încă o dată, această figură nu exprimă condiția femeii în general, ci condiția femeii de un anumit statut cultural, social, economic și așa mai departe. Un alt exemplu, din nou mai curând, excepțional decât tipic, este transformarea graduală a relațiilor afective dintre soți. Pentru romanul tradițional, căsătoria era o formă de alianță între două familii. Alianță care se exprima, inclusiv în termeni juridici, prin unirea a două destine, a două persoane, a unei femei și a unui bărbat. Ceea ce numim astăzi dragoste, influențați fiind, cum o dovedește între alții, Denis de Rougemont, de exemplu, sub influența romantismului,
era de neînțeles pentru un roman tipic sau nu avea nicio realitate palpabilă, relevantă în interiorul unui cuplu roman. Raporturile dintre ei erau altfel definite decât le-am definit noi astăzi, însă, așa cum o dovedesc, fie și parțial, dacă dorești, scrisorile lui Pliniu cel Tânăr către soția sa Calpurnia, un nou tip de sensibilitate se naște, ceea ce am putea numi un soi de afectivitate sau de sentimentalism preromantic, în care raporturile dintre ei nu sunt de alianță între două familii, ci o uniune a minților și a sufletelor. Or acest tip de afectivitate îngrădește libertatea aproape absolută a bărbatului și impune anumite standarde de loialitate față de o femeie care dobândește o nouă demnitate în cadrul cuplului în acest fel. În al treilea rând, și poate în legătură cu schimbarea sensibilității romanilor, apar modificări în dreptul conjugal. Sigur, aici discuția este lungă, dar cert este că gradual importanța statutului femeii în cadrul cuplului, în teme dramatice precum dizolvarea căsătoriei, adulterul și așa mai departe, statutul femeii așadar dobândește o importanță mai mare și, prin urmare, demnitatea femeii, inclusiv exprimată în termeni juridici, crește. Sigur că schimbarea dramatică sau substanțială intervine odată cu creștinismul, care accelerează aceste tendințe și care subliniază prin figura sfintei, prin figura martirei, prin figura ascetei, faptul că femeile au o vocație religioasă deplină și că au o capacitate de cunoaștere a celor divine egală cu a bărbaților. Încă o dată, lucrurile nu s-au, această evoluție nu s-a încheiat în această perioadă, ceea ce putem observa între secolele, să spunem, 1 și 4, e o evoluție graduală, adesea înregistrată prin excepții mai curând decât prin exemple tipice, dar cred că nu ne-am putea imagina progresele care totuși s-au făcut și care, cu onestitate, pot fi înregistrate astăzi, în lipsa acestor precedente pe care această carte le consemnează. Domnule Lazurca, mă gândeam acum că, prin tot ceea ce spuneți, cred că ilustrați o idee la care știu că țineți foarte mult, și anume că trecutul lor, cât de îndepărtat ar fi el, ne afectează în prezent și, deși cartea dumneavoastră pare, prin subiectul ei, cumva îndepărtată de epoca noastră, cred că ați arătat că este extrem de actuală și vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru asta. Dar înainte de a încheia, mă gândeam dacă ați dori să transmiteți un mesaj pentru cititorii cărții dumneavoastră. Da, un mesaj, să zicem, modestie și de simplitate. Această carte e o încercare. Încercarea autorului de a lămuri pentru el însuși teme importante, încercarea de a pune pe hârtie concluzie la care va fi ajuns și încercarea de a demonstra, așa cum spuneai cu multă amabilitate adineauri, că teme de care ne despart mii de ani sunt în continuare relevante pentru noi. Orice autor, orice persoană care îndrăznește să-și pune numele pe coperta unei cărți, trăiește cu această nădejde, și anume că cartea lui va încăpea în mâinile unui cititor generos, răbdător, îngăduitor, inteligent. Și asta este și nădejdea mea, și anume că această carte, prin bunăvoința editurii Litera, va ajunge în mâinile
unui asemenea, unor asemenea cititoare și cititori care vor dori să petreacă împreună cu mine câteva zile în compania unor personaje ilustre, fascinante, interesante, femei și bărbați deopotrivă, care, deși sunt morți, sunt mai vii ca niciodată. Sunt sigură că așa va fi. Vă mulțumesc foarte mult pentru discuția de astăzi și sperăm că totuși cariera dumneavoastră academică nu se va încheia aici și poate vă veți gândi să mai reveniți cu o carte. Mulțumim! Da, mulțumesc și eu, Teodor. A fost foarte plăcut și se cuvine să mulțumim și prietenilor de la Litera care au făcut posibil acest dialog în contextul Festivalului Internațional Litera. O zi bună tuturor!